seara tuturor! Mă bucur să ne aflăm cu toți aici. Eu sunt Florin Ștefan, ne cunoaștem de ceva vreme, îmi plac foarte tare oamenii și, să spunem, mai recent am descoperit o treabă. Unii oameni îmi spuneau, băi, Florin, ai un har, e ceva la tine de ai treaba asta, de unde le știi? Și mulți ani nici n-am știut să explic. Și tot aveam o poveste care mi-o spuneam când eram copil, mă durea foarte tare aici, în zona sternului și mă durea, le ziceam alor mei, m-au dus la medici, m-au făcut raze, n-ai nimic. Dar când era vreo chestie emoțională, mă rupea. Mai ales când mă îndrăgosteam ca adolescent, ăla eram. Mă tăvăleam, mă așteptam să culce ai mei, mă puneam pe covor, mă strângeam în brațe și plângeam de durere. Și mai mult era și când nimeni nu mă înțelege. Și că ei ziceau că n-am nimic și cu toate astea era ceva. Și mi-am dat seama că pe parcursul anilor acea durere s-a transformat într-o abilitate. O abilitate senzorială de a fi atent la ce se întâmplă în corp. Și încât mintea a căutat o modalitate să prevină pericolul emoțional. Sau, să-i spun altfel, orice emoție puternică se simțea la momentul acela ca o durere. Și atunci cumva mintea a găsit să nu cumva să mă pun în situații de emoții puternice. Emoția de bucurie sau când era bucurie, înainte mi se oprea respirația. Nu știu dacă vi s-a întâmplat și vouă sau pur și simplu, când e bucuria mare, să se pună un dop aici. Ceva de genul ăsta mi se întâmpla. Și dacă trecea de dop, durea și în zona pieptului. Și asta a determinat să caut mai adânc sau să zicem să studiez cum funcționează oamenii, pentru că doar în mintea mea de copil reușeam să preîntâmpin posibile pericole emoționale. Atunci nu le înțelegeam așa. Și asta a determinat o căutare conștientă, dar mai mult, stând cu noi suficient de mult timp, ajungem să ne înțelegem și să vedem programelele subconștientului. Și să ne întrebăm, băi, dar pentru ce fac ce fac? Pentru ce aleg să fac într-un fel sau în altul? Și mi-a plăcut acum când am fost filmarea de la nuntă. Și vă dați seama, în fața altarului, cunoscând NLP și cunoscând limbajul non-verbal, să vedeți cum la mireasă îl iei nesigură și îi sărea mâna. Se aude cu intermitențe. Ne auzi? Da, probabil că nu are semnal, da. Am crezut că e de la noi. Da, așa am crezut. Probabil nu are semnal bun. Ne auzi acum, Florin? Deblochează-ți microfonul. Deblochează-ți microfonul. Stai că îi spun eu pe chat. Okay. Gata, am situația. Mă auziți? Da, te auzim. Ok, se pun Wi-Fi. Acum sigur merge unde a rămas. Începusem să spun povestea despre acel cuplu proaspăt căsătoriți din Timișoara. S-a auzit ceva despre asta? Da, că vorbeai de cuplu care s-a căsătorit, da. Așa, și mă uitam, mulțumesc. Mă uitam la video și Vezi că iar se aude. vedeam cum este foarte expresivă pe non-verbal. Și ea zâmbea, dădea precum mireasa atunci. E mai bine? Da, e mai bine. Nu i-am făcut mare lucru, dar m-am dat mai aproape. Da. Ok. Și
observam aceste reacții ale subconștientului. Subconștientul sau inconștientul sunt același lucru. Diversi filozofi au căutat să trateze subconștientul cu mai multe niveluri. Și atunci a apărut subconștient, inconștient, supraconștient. Poate ați auzit de aceste numiri. Se aude bine în continuare? Da, se aude bine. Ok, mulțumesc. Și mi s-a părut super tare, uitându-mă, nu știu dacă ați făcut public speaking, în anumite cercuri de public speaking te filmezi și te uiți la tine. Să te vezi cum anume faci, ce spui și cum îți funcționează corpul. Corpul merge pe bază de subconștient. El are căile neuronale și are formatul lui de a arăta de fapt ce se află cu adevărat în interiorul nostru. Să spunem că noi vrem un rezultat, vrem să facem ceva și ne trezim în fața frigiderului, ronțăind noaptea ceva de acolo. Cu toate că noi știm că suntem la cură. Dar ni se întâmplă să facem asta. Acesta este subconștientul care, cred că am mai spus asta în alte traininguri, chiar aici în grup, conștientul, eu îl consider, sau lobul temporal și zona conștientă, ca un fel de hard de 20 de giga. Are o memorie scurtă. Are o capacitate destul de micuță de a gestiona informația. Restul informației se duce ca un fel de depozit cu informații, cu trăiri, cu simțiri, cu mirosuri, cu zâmbete, cam toate datele sunt în subconștient. Cum îl putem accesa? Și pare interesant, pare că ne dă o superputere odată ce putem să accesăm puterea subconștientului nostru. Și de aici și vine partea aia că folosim doar o porțiune mică din creierul nostru, restul nu îl folosim. Să știți că în realitate folosim cam 100% din el. Acea afirmație este valabilă într-un anumit context. Dar în realitate noi folosim tot creierul, nu îl folosim conștient. Știți poza aceea cu icebergul? Și un vârful de iceberg e deasupra, chiar John Maxwell are și o prezintă, chiar și tu în spate. La asta se referă. Dar noi folosim întregul. Doar că nu suntem conștienți când iese cealaltă parte și ne trezim, vorbim cine știe ce. Secrete sau bârfim în contextul în care noi spunem să nu o facem. Sau trece peste voința noastră, peste voința conștientului. Cum putem să vedem ușor? Păi ne uităm în viața noastră. Ceea ce se întâmplă în viața noastră este totul determinat de voința noastră? Sau mai sunt și elemente, trăim și situații care nu e neapărat ce ne-am dorit. Și acum nu vorbesc că da, totul se întâmplă cu motiv și lucrurile se așează. Nu, mă refer când ne propunem să facem ceva, cum de exemplu e cura. Și vrem să ținem cură și ne trezim că totuși ronțăim. Sau vine corpul, cu toate că am mâncat acum jumătate de oră, vine și spune, trebuie să mai iei ceva. Astfel, accesarea subconștientului de multe ori se face, poate ați auzit de teta sau de alfa. Când mergem în somn, în zona de, nu știu, să ne odihnim, în momentul acela conștientul se relaxează, nu mai gândește, nu mai stă încrâncenat și începem să accesăm alte zone. În timpul somnului, chiar foarte mulți psihologi și filozofi spun că în timpul somnului informațiile din subconștient sunt aduse în conștient ca să arate ceva, să determine ceva, să ne transmită un mesaj. Și faptul că visele nu sunt cu acuratețe maximă este pentru că subconștientul nu are capacitatea conștientului de a reconstrui cadrul și a transmite mesajul clar. Ci subconștientul este simbolic. Transmite prin simboluri. Știți probabil despre puterea simbolului. Ați văzut, în creștinism crucea, în egipteni sunt atâtea simboluri, și spirituale și non-spirituale. Aceste simboluri au o încărcătură sau au o semnificație în subconștient. Iar acestea activează părți subconștiente. Era la un moment dat
la un club de scris texte pentru melodii care urmează să ajungă hituri. Și în acea sală se scria o melodie despre măști, despre oamenii care poartă măști sau despre a da masca jos. Și textierii nu știau prea multe despre subiectul acesta. Însă, pe pereți au început să pună diverse măști, diverse desene cu măști, pe care ei conștient nici măcar nu le-au observat. Ei au trecut pe acolo, era un hol prin care treceau să meargă către sala de înregistrări. Și după aia a zis, ok, facem o piesă despre măști, fiecare scrie ce scrie și după aia să vedem să le punem la oaltă și scoatem catrenele să formăm o piesă sau două. Și majoritatea dintre ei au scris similar, bazat pe ce se afla pe acel hol. Că inițial au zis, dar ce știu eu despre măști? Și erau oameni care nu erau pregătiți în dezvoltare personală. Dar cu toate astea, bazat pe ceea ce văzuseră, ei au reușit să scoată informații și chiar se mirau de ei. Bă, ce tare, nici nu mă gândisem la asta. Dar în subconștient informația era deja. Astfel, subconștientul funcționează pe simboluri. Funcționează pe tipare care au fost înregistrate acolo, care nu sunt foarte uzuale în viața de zi cu zi. O formă de exercițiu. Și cu toții suntem pe drumul dezvoltării personale de ceva vreme. O formă de exercițiu pentru a accesa zona subconștientului îmi plăcea din business, nu mai știu cum îl cheamă, dar poate ați auzit de exercițiul ăsta. O oră pe zi se punea pe scaun, își punea o intenție, o singură intenție curată, urma să aibă o negociere sau urma să ia o decizie. Stătea cu acea decizie, se punea pe scaun, în mână își ținea cheile și mâna o ținea rezemată de marginea scaunului. Și în momentul în care adormea, cheile cădeau, da, uite Mirela, cheile cădeau și atunci se trezea și venea cu soluția la nevoia lui. Practic ce făcea? Se ducea în subconștient, iar subconștientul nu are același timp de care are nevoie conștientul. Acolo totul se întâmplă foarte repede. Și exact momentul acela de REM sleep sau momentul de adormire era suficient și este suficient în general ca să poți să scoți informația de care ai nevoie, care este deja în noi sau aliniată cu ceea ce suntem noi. Cum este până aici? Eu foarte bine. Ok? E ok, da, e foarte bine. Mulțumesc. Aș vrea să pun o întrebare. Dacă poți să definești, când vorbești despre REM sleep, ai spus că este în aliniere cu ceea ce suntem noi. REM-ul e atunci când corpul începe să se vindece. Este cumva starea, când intrăm în acel mod, ieșim din control, aș zice. Nu este somnul adânc în care pierdem controlul complet al corpului. Este o zonă în care suntem în contact cu corpul și el începe să se vindece. E zona care aduce cea mai multă odihnă. Puteți să mă corectați dacă nu am studiat foarte mult somnul. De vindecare vorbești despre a fi recuperat sau a te energiza, a te încărca fizic pentru a doua zi? Sau nu, regenerarea celulelor. Regenerarea celulelor, pur și simplu. Când corpul este lăsat în repauz, în timpul somnului, ca unele din celule să înceapă să se regenereze. Și un proces natural, sau nu înseamnă că te vindeci neapărat, da? Nu știu, sau poate nu înțeleg eu. Absolut, absolut. E un proces natural, da. Este chiar proces natural, da. Și în acea fază sunt unii oameni care testează lucid dreaming, visele lucide, în care este o altă modalitate de a accesa cumva zona subconștientului. Lucid dreaming, cum spui tu, asta înseamnă o extracorporalizare, să zic așa, unde spiritul ar trebui să părăsească trupul ca să poată să intre în contact cu entități astrale sau cu anumite spirite de ghidaj, să zic așa.
Nu mă refer la asta. Ok, e vehiculată treaba asta. Și prinde atât de bine în marketing și, Doamne, ce caută oamenii, lucid dreaming. Eu nu la asta mă refer. Mă refer simplu la momentul în care ești între trezvie și somn și ai acces. Practic, ce se petrece în spațiul acela este o formă de conștient și în același timp acces la ceea ce se întâmplă în somn. Pentru că ai cumva control și cu siguranță fiecare dintre noi la un moment dat a avut posibilitatea să-și dea seama în somn, băi, stai că dorm. Sau un moment, sper că ai experimentat-o lui. E foarte fain momentul în care îți dai seama că de fapt eu dorm și cu toate astea, deci aș putea să zic acum, aș putea să zbor. Pentru că de fapt este un vis. Ok, mersi. Nu vreau să monopolizez. Mulțumesc. Da? Mulțumesc Mersi. și eu. Mulțumesc, Pani. Acolo este la fel o zonă în care putem să accesăm subconștientul. Eu fac un exercițiu de ceva vreme. Nu am un alt pahar. Iau un pahar cu apă, pun aproape plin paharul. Chiar am de undeva știu exercițiul acesta, nu mai știu, aș vrea să dau numele, dar nu mai țin minte de unde. Și pun apă înainte de culcare. Spun, mintea mea va folosi paharul acesta să-și rezolve problemele pe care mintea le are. Beau jumătate de pahar, îl pun frumos pe noptieră, fac nani, mă trezesc dimineața, iau cealaltă jumătate de pahar, spun același lucru și de ceva vreme mă trezesc super de vreme și ultima parte de vreo 2 ore de somn sunt conversații pe care le-am ba cu mine, ba cu oameni în timpul somnului, în care rezolv sau experimentez anumite lucruri pe care nu le-aș experimenta sau momentan nu am acces în viața de zi cu zi. Și mi-au de acolo experiențele. Poți să mergi cu exemple concrete, dar exemple transformaționale. Nu mă refer doar că am aflat niște informații. Spre exemplu, eu sunt foarte timid. Nu știu dacă... Sunt foarte timid. Când vine vorba de, nu știu, de a interacționa cu... Nu de a interacționa cu fetele din perspectivă profesională, ci personală. Când e din perspectivă personală, am mai puține cuvinte, încep să uit să vorbesc un pic. Și în cadrul, nu știu, acum vreo 2 săptămâni, în cadrul unei conversații am reușit să spun ceva dintr-un spațiu în care nu exista tensiune. În conștient, în viața de zi cu zi, mine exista tensiune. Însă, în acel vis, pentru că nu era conștientul activ, nu simțeam tensiune. Și am spus, pur și simplu, și înapoi am primit un răspuns foarte lejer. Și conștientul meu atunci, datorită acelei experiențe, a constatat că dacă fac așa, nu e neapărat să primesc un răspuns de respingere, să zicem. Și m-am trezit cunoscând asta și m-am trezit cu lucrul acesta transformat deja în mine. În timpul acelei perioade de somn. Folosind și exercițiul acesta. Nu știu exact dacă doar de la exercițiul ăsta a funcționat sau altceva. Folosind exercițiul cu paharul cu apă, practic cumva conștientul sau mă țin într-o zonă cu acces. Sau îmi dau o comandă, să zicem, dau o comandă subconștientului meu pentru perioada de culcare. Cred că am pus Iar te cam auzim mult aici. Un exercițiu practic, un exercițiu practic pe care e de test, pentru a fi testat și l-au testat mai mulți oameni, este acesta cu paharul cu apă. Dacă nu l-ați făcut, testați-l 2-3 zile, vedeți ce rezultate va duce vouă. Deci bei paharul cu apă jumate și după aia te gândești că o să ți se rezolve toate treburile? Nu. Nu. Este o comandă, adică e foarte important, este o comandă clară care se dă creierului.
E importantă afirmația. Deci se ia paharul cu apă, se pune apă, eu așa fac. Mintea mea va folosi acest pahar cu apă să-și rezolve problemele pe care mintea le are. Asta este afirmația pe care o folosesc eu. E un exercițiu din programarea neurolingvistică foarte des folosit de către instructori. Da, da. Deci, practic, îți dai o comandă, Vasile, îți dai o comandă, știi? Da, da, am făcut cu NLP, dar abia sunt la început, la modulul 1, am făcut exerciții, dar nu ăsta cu paharul. Depinde de trainer, unii îl predau pe acesta, alții predau alte modalități, în principiu, Marius Simion, ca tehnic. Da, super, Marius, e super fain. Poți să folosești în programarea neurolingvistică, înveți canalul prin care să obții rezultat. Poți să faci cu paharul, poți să pui cu, nu știu, o monedă la ușă, când intri și când ieși, să creezi o ancoră acolo. Este un fel de ancoră, dar nu e doar ancoră. Asta cu... Te rog. Creezi o ancoră, zic, care mintea ta subconștientă o percepe. Da, dar mai este și altceva, nu este doar ancoră. Și acum ieșim un pic din... De fapt, e tot pe subconștient, dar mergem și pe energizarea apei. Pentru că noi avem apă și știți că informația se transmite către apă și apa o magazinează. Da. Făcând această afirmație, noi practic energizăm și apa. Noi dăm un boost și materiei. Și atunci noi consumăm apa, iar acea apă este folosită în timpul somnului pentru a circula în organism, pentru a curăța, pentru a spăla și așa mai departe. Iar acea apă, conținând acea informație, trece prin tot corpul, în special spre creier. Și este o resursă, cum e paracetamol, vezi că te auzim cu intermitență. Aspirina. De celulelor de vinerea viitoare o să rezolv situația cu internetul. Da, văd că a scăzut un pic. Acesta este un exercițiu pe care vă recomand să-l încercați voi. Nu spun că pentru mine funcționează și pentru ceilalți care l-au mai încercat. Testați-l voi. Poate vă aduce soluția. Poate și nu stați cu mintea că stai așa, că trebuie să-mi aducă rezultatul sau nu. Eu am observat că pur și simplu lucrurile se întâmplă altfel, din experiența mea. Și se întâmplă altfel. Un exemplu de am ajuns la Timișoara, vorbisem cu Petre și vorbisem vineri, vorbisem cu el, nu știam că plec la Timișoara. Când am vorbit cu el și eu mă gândeam că el e în Timișoara. Și eu mă gândeam că tot grupul e din Timișoara și am zis că, băi, ce fain ar fi să mă întâlnesc și cu Vasile și să vorbim de treaba asta față în față, să ne întâlnim, că dacă tot facem cu toții, hai să facem treaba asta. Și primesc un telefon mai târziu. Vezi că ai 2 bilete de dus-întors. Puterea subconștientă. Okay. Doamne, subconștientul, e doar ce se întâmplă. Și se întâmplă în fiecare zi, dar eu vă zic exemplu cu Timișoara că e cel mai apropiat de grupul nostru. Și ele se întâmplă. Pentru că cumva am învățat mintea să-și caute soluții. Și nu să-și caute soluții doar la nivel mental, ci să folosească ce resurse poate. Pentru că treaba este să-și rezolve situațiile. Și aici mergem către subconștient din nou. În acea afirmație este mintea mea, nu eu. Mintea mea să-și rezolve situațiile. Încât să mă pot detașa un pic de minte. Pentru că subconștientul nu prea putem accesa de la nivelul minții. Dacă noi suntem conștienți, în momentul acela suntem conștienți. Nu avem acces la subconștient. Pentru subconștient este ca un fel de lift care e necesar să-l luăm. Sau știți restaurantele acelea cu bucătărie sau casele cu bucătărie pe mai multe etaje. Ceva de genul acesta. Exact. În subconștient sunt trecute. Și anunțasem, Vasile,
că o să fac tranziția dinspre subconștient către convingerile limitative, de unde, cu mare plăcere, mi-ar plăcea să... Și în subconștient sunt salvate și acele convingeri limitative, respectiv concluziile pe care mintea noastră le-a tras, dar noi nu mai suntem conștienți de ele. Și de ce nu mai suntem conștienți? Pentru că noi tot consumăm informație nouă, iar informația veche coboară undeva mai jos. Și este stocată acolo, într-un fel de depozit. Și atunci ele rămân acolo, nerevizuite. Și în viața noastră acelea funcționează, doar că noi nu mai suntem conștienți de ele. Vă spuneam de mireasă. O întreba ceva pe mireasă cu care nu era de acord, ea zâmbea, zicea da și corpul îi zicea nu. Și cu cât căuta să-și controleze corpul, începea o altă parte din corp să... Și bine, vă dați... A fost ciudat pentru că era filmarea de la nuntă. Și atât de vizibil, dacă s-ar uita un nelepist la acel video de nuntă, ar putea face o anamneză foarte ușoară. Și astfel corpul înregistrează, subconștientul nostru înregistrează lucrurile. Traumele noastre acolo se află. Ceea ce am trăit în copilărie și noi nu am putut să ducem la nivel conștient, ele au fost salvate în subconștient. Când conștientul nu poate să proceseze informația, nu poate să stea cu durerea suficient de mult, cu disconfortul suficient de mult, atunci automat îl duce în subconștient. Altfel, am trăit amintiri de care nu ne amintim și poate chiar amintiri recente, care au fost poate traumatice, sau poate ați întâlnit oameni care au avut traume, dar nu-și amintesc nimic de la momentul acela. Pentru că ele automat au fost trimise în subconștient. Mulțumesc, Marin. Mulțumesc. Și ele sunt salvate acolo. Ok. Se pare că, adică, îmi place să nu vorbesc din cărți, din ceea ce puteți citi din cărți. Pentru că aveți acces deja la lucrul acesta. Și cam informațiile până aici, aveți acces la ele doar că le-am spus altfel sau le spunem noi altfel. Sunt sigur că dacă sunteți interesați despre subconștient, puterea subconștientului și cum atingi succesul folosind subconștientul, puteți să citiți despre asta. Eu aș zice să ne folosim de timpul nostru și să facem poate o modificare dacă vrem. Să vedem ce anume este în subconștient, legat de, nu știu, de o informație anume, legat de ceva ce se întâmplă în viața noastră și am vrea să fie totuși diferit. Ceva ce am vrea să schimbăm, un rezultat pe care l-am dorit să fie altfel. Fie rezultat material, fizic, emoțional, spiritual. Ce spuneți? Ați vrea să abordăm așa? Da. Gândiți-vă la o situație pe care o trăiți în prezent. Orice situație. În care ați fi dorit să fie altfel, dar situația să țină doar de voi. Să nu fie implicată nicio altă persoană. Să nu depindă de nicio altă persoană, să fie doar despre voi. Poate e greu să găsim situații. Că vine conștientul și zice, ba nu, dar e vina lui ăla, ba nu, dar din cauza aia, dar ar trebui cu tare și așa mai departe. Găsiți o situație în care este doar despre voi. Atât. Doar și doar despre voi. În prezent, pe care o trăiți într-un fel și ați dori să trăiți altfel. Să experimentați altfel acel element. Dar nu este implicată nicio altă persoană, e doar despre voi.
Poate să dureze mai mult să o găsim. Poate că o avem deja. Momentele în care, atunci când începeam să ne gândim la o situație și venea mintea și vedeam că aproape orice situație este legată de altă persoană din viața noastră. Cei care ați găsit, felicitări. De multe ori în grupurile mari sunt mulți oameni care nu găsesc nicio situație în care este doar despre ei. Uite, o să luăm un exemplu. Spuneți-mi o situație, dacă puteți să o spuneți, sau cine poate să spună. Spuneți-mi o situație pe care ați ales-o. Cum ne simțim, ai zis? O situație din viața noastră pe care o experimentăm momentan într-un fel și am vrea să o experimentăm altfel. Să fie vorba doar despre noi. Uite, eu mă simt că pot mai mult în partea financiară, pot să realizez mai multe lucruri din punct de vedere financiar decât pot acum. Astfel, situația este situația financiară actuală, Da, care ține doar de tine. da, Dar este o situație care ține doar de tine? da. Nu este. Și, adică, da, dar o să spun de ce nu este. Banii întotdeauna vin de la alți oameni. Când vorbim despre situația financiară, întotdeauna se raportează la ceilalți, niciodată la individ. Întotdeauna, fără excepție. Da, tu poți să-i atragi. Tu poți să faci Ce fain, așa. Iulia. Ce conștientizare faină la Iulia. Te rog. Poți să-i faci să vină la tine bani. Făcând Totdeauna de la servicii. ceilalți. Da, Dar făcând întotdeauna de la servicii ceilalți pe oameni. excepție, adăugând valoare. Revin Făcând- la acea rugăminte. Alegeți o situație în care să fie vorba doar despre voi și să nu includă pe ceilalți. Fericit. Are cineva situație? Să te faci fericit. Numai tu poți să te faci fericit. Fericirea vine din interiorul tău, nu depinde de ceilalți. Minunat. Uite, am avut eu... Mai degrabă ar trebui să ne referim la felul în care ne simțim, la emoții, pentru că astea sunt cele pe care le controlăm sau cel puțin ar trebui să le controlăm fiecare ca persoană. Uh-huh. Deci Da. ar trebui să ne gândim la modul în care acționăm și nu reacționăm, că asta ține de noi, felul în care ne simțim în diverse situații, cum a spus Vasile mai devreme, starea de a te simți fericit, pentru că depinde de tine. Depinde de tine să te simți fericit, depinde de tine să te simți vesel, depinde de tine să nu te simți supărat, deși e... Da. Da. Exact. Sau să reacționezi și să nu reacționezi la un Exact. Super bine. Cum să... Da. Foarte fain asta cu stimulul, pentru că, într-adevăr, la stimul este vorba de noi, nu mai este despre ceilalți. Da. Și o să dau citire și de pe chat. Spune Marin, cum să ajungi să fii mai focusat pe ceva ce îți dorești să atingi, un scop specific, laser focus, cum zic americanii. Când vibrezi pe frecvența banilor, te conectezi cu ei, zice Bob Proctor. Așa, asta este pe partea de finance. Da, Mirela, minunat. Da, este vorba despre ceea ce se simte și, cum spunea Vasile, fericirea. Este minunat subiectul. Spune-mi, Vasile, care este situația pe care o experimentezi și cum anume vrei să o experimentezi? Sau care este stadiul în care este acum și cum anume ai vrea să o experimentezi? Ca să ne dăm seama, poate, ce este în subconștient care nu permite să fii deja la stadiul ăla. Sau poate că ești. Referitor la fericire sau la ce? Ai spus despre fericire, da. Eu sunt fericit din punct de vedere interior, adică fericit cu mine însumi, dar simt că
cea mai mare fericire a mea e când îi fac fericiți pe alții, adică când îi ajut pe alții. Și cred că pot mai mult ca să fac mai mulți oameni fericiți. Minunat. A ieșit și o convingere frumoasă și foarte, foarte răspândită și frumoasă în același timp. Și a ieșit și un mecanism. Eu sunt fericit când îi fac fericiți pe alții. Este o convingere pe care ne-o spunem. Dar în același timp, mai știm un lucru, că nivelul fericirii pe care o putem aduce în viața celorlalți este strâns legată cu nivelul la care putem noi ajunge. Sau cum zicea, nu știu, mari speakeri, nu te poți iubi, nu-i poți iubi pe ceilalți mai mult decât pe tine. Oricât ai spune, oricât ai crede, nici măcar cu forța. Nivelul maxim pe care îl poți oferi este nivelul maxim la care ești tu. Care este în interiorul tău, de fapt. Ca rezultat. De aceea spunem că este... de la Dumnezeu, care e sursa fericirii infinite. Ca să poți oferi mai mult, să fii Să știți că... ca un canal, nu ca un rezervor. Da. Mă iertați dacă doare mintea un pic. Probabil nu e general, dar dacă pe cineva a simțit că se creează un pic de confuzie și deja mintea începe să... E foarte probabil. Ăsta este conștientul. Felicitări! Asta este când conștientul caută să abordeze ceva subconștientului. Nu are acces. Nu poate. Și caută tot felul de tertipuri să-și aducă explicație conștientă, dar nu prea e. Pentru că nu are limbajul subconștientului. Pentru că noi am încercat să explicăm ceva, dar l-am explicat tot din conștient, căutând să definim. Și de aceea am pus și întrebarea așa, un lucru specific din viața noastră, care vrem să-l schimbăm. Subconștientul are harta a ceea ce noi trăim în conștient. Are și șuruburile care trebuie strânse sau modalitățile care sunt create acolo. Cum anume este înregistrată informația. Pentru a accesa subconștientul este nevoie de relaxare. Este nevoie, practic, să oprim mintea. Fix inversul la ceea ce vă rugasem mai devreme să faceți. Să căutăm cu mintea și să accesăm, să vedem ce situație. Nu avem acces așa. Sau, să spunem, majoritatea minților noastre sunt obișnuite să se ducă în conștient și să caute resursa. Iar accesarea subconștientului se face după ce se eliberează. Sau din starea prezentului. Din starea de prezent. Și cu toții o cunoașteți, ați auzit despre asta. Este în starea de prezență, Eckhart, chiar puterea prezentului. A citit, știe cineva cartea? Mirela, da, mă gândeam că da. Ok. Și Marin, super. Din starea de prezență putem accesa, sau nici măcar, putem repera programele subconștiente. Ce tare! Bravo, bravo! Este o calitate a sfinților. Și mi-a plăcut când am înțeles, de fapt, de unde își luau sfinții puterea și cum vedeau. Sau părinți îmbunătățiți, ei fiind tot timpul în rugăciune, vă dați seama că mintea lor nu mai stă și cu baliverne, nu mai e încărcată cu baliverne. Și atunci tot ce nu este rugăciune, ei se sizează. Pentru că mintea conștientă este deja pregătită și știe propriul ritual. În momentul în care apare ceva ce nu face parte din ritualul ăla, imediat o vede. E ca și cum ai un perete alb și deodată apare un punct negru. Și îl vezi, pentru că îl vezi. Dar dacă peretele e murdar, poți să ai 10 puncte negre, că nu-ți dai seama de ele. Așa este cumva curățarea minții pentru a putea accesa
cele ce înainte erau inaccesibile. Sau, hai să spunem altfel, din prezent, din starea de prezent, tot ceea ce nu aparține a prezentului este văzut. Și voi știți, și Mirela știi, când ești în sesiuni cu oamenii și ei încep să-ți vorbească în trecut și zic, da, spune-mi cum te simți acum. Păi să vezi ce a făcut cu tare și se duc iar în trecut. Spune-mi, te rog, despre acum. Cum ești acum? Păi, da, acum sunt bine, dar mâine nu știu ce. Deci imediat nu poate să stea în momentul ăla. Prin o altă formă de accesare este prin starea de prezent. Sau este modalitatea prin care putem să ne vedem ce anume există în subconștientul nostru. Cum vă spuneam de Mireasa din Timișoara, care ea spunea ceva, dar corpul ei făcea altceva. Din starea de prezență noi ne simțim corpul. La fel, din starea de prezență, mi-am dat seama că vorbeam pe un ton mult prea ridicat și vorbeam foarte mental. Și fiind prezent, parcă simțeam mințile. Aș zice că simțeam mai multe minți, mai multe creiere care și nu neapărat că ieșea fum, dar căutau și nu dădeau de rezultat și eu deveneam frustrant. Nu știu dacă m-ați simțit frustrant mai devreme, dar cel mai probabil eram. Pentru că am dat un task cam imposibil pentru conștient. Și creează frustrare. Și mi-am asumat asta. Știind că o să ne întoarcem la starea de prezență și pace apoi. Cum sunteți până aici? Foarte bine. Ok. Orice informație contrară cuvântului lui Dumnezeu înseamnă poluare pentru spirit sau obturare la robinetul descoperirii spiritual. Mișto, fain. Sau la accesarea informației din interior. Duhul omului este lumina lui Dumnezeu când ești conectat cu el prin cuvântul lui și rugăciune. Minunat, Marin. Și uite, chiar o parte de aici se referă exact la asta. Da. În starea de prezență îl auzim. Îi auzim cuvântul. Ceea ce iese din starea de prezență e un fel de poluare sau mintea cam face asta, dar noi obișnuiți fiind în poluare, nu mai sesizăm când apare, dar după ce ai stat nu în pustiu, după ce ai stat o săptămână în tăcere, du-te în Timișoara, du-te în București, du-te în orice oraș sunteți, să vedeți ce gălăgie, ce poluare fonică e acolo, Doamne! Și zici, cum, da, așa trăiesc oamenii ăștia. Da. Pentru că suntem obișnuiți și nu mai sesizăm. Și aici este când starea de prezență observă viața pe care o duce conștientul. Mulți isihaști sau mulți care în familia din care au plecat, tare pentru ei. Și ajungeau să, nu știu, unii nu să-și facă rău corpului, cumva să se pedepsească pentru că și-au dat voie să trăiască acele lucruri, pentru că nu le mai sesizau. În starea de prezență avem acces la programele subconștiente care ies în conștient. Asta de fapt asta vreau să punctez mai devreme. O altă modalitate de a sesiza. Bun, dar cum le schimbăm? Că totuși vrem să facem schimbări. Și în anii trecuți se întâmpla să vină oameni, în special femei și în special de business, da, nu știu ce faci tu acolo, fă-mi magie, NLP, schimbă-mi că eu vreau să nu știu ce. Dar fix cu abordarea asta. Că da, fă-mi că eu vreau să, știu, îți dau bani, nu-i despre asta, dar fă-mi să. Nu, clar nu. Nu am lucrat cu astfel de persoane, însă există modalități prin care se pot modifica programele subconștiente. Psihologii în general și cel puțin psihologii pe care îi cunosc eu și psihanaliștii și oameni de valoare nu sunt de acord
cu lucrul acesta și am înțeles și eu pentru ce nu. Cum e hipnoza, de exemplu. Să lucrezi în subconștient fără să aibă acces și conștientul la ce modificări se întâmplă acolo. Motivul, vă spun pentru ce și ce am observat, dacă lucrezi doar subconștient, cum e prin hipnoză, e ca și cum conștientul știe că are un scaun cu 4 picioare, adorme, se trezește și se suie pe scaun bucuros și hâț, ăla era cu 3 picioare deodată. Și a creat confuzie. Și stimă de sine și apar niște de fazări. Chiar la un moment dat, pentru cei care făcuseră hipnoză mult, au descoperit ei că se poate în subconștient, la un moment dat au început să aibă alte problemuțe. Nu recomand hipnoza și am înțeles-o, și nu e recomandat-o mai repede să lucrezi din conștient. E mai mult de muncă cu noi, ce-i drept, și e nevoie de convingere și e nevoie de asumare, dar ne oferă rezultate palpabile, rezultate pe care le putem replica și în viața celorlalți, despre care putem vorbi cu ceilalți. Însă, suntem aici să vorbim și despre cum putem să facem asta. Am vorbit despre ecologie. Acum, da, se poate. NLP-ul este o modalitate sau este o știință, programarea neurolingvistică este o știință care ne ajută să rescriem programe sau să scriem programe și acolo unde nu sunt. Afirmați funcționa, nu este obligatoriu să funcționeze. Ce funcționează destul de bine și cu rezultate cam de fiecare dată și este și principiul rugăciunii. De ce funcționează rugăciunea? De ce funcționează rugăciunea în orice religie? Că stați un pic, indiferent ce religie suntem fiecare. În orice religie știm că rugăciunea funcționează. Și am zice, păi stai așa, că fiecare se roagă dar funcționează în fiecare. Observați paradoxul de, voi sunteți așa, voi sunteți așa. Bine, nu vorbim aici de noi. Dar se judecă unii pe alții și acest principiu solemn funcționează pentru fiecare. În același timp. La fel. Și atunci a apărut întrebarea, da, și atunci ce este la bază? Că ok, știm că Doamne a făcut legile foarte clare și frumoase. Să nu putem noi să intervenim sau să fie nevoie să intervină asupra lor. Și este acordarea la vibrație. La ce mă refer cu acordarea la vibrație? Știți, cu siguranță ați mai auzit asta, băi, gândește-te la ce vrei, conectează-te foarte tare cu ce vrei și o să atragi lucrul acela. Sau devină omul care poate să obțină acel lucru. Ok. Frumos, teoretic. Din nou, astea sunt în alte cărți. La ce m-aș referi? Poate se găsește în cărți și asta. Să ne conectăm la o anumită vibrație este să devenim conștienți de, nu știu, să ne zicem că ne dorim ceva, fericirea. Cum spunea Vasile. Ok, din ce e compusă? E compusă din familie și bani și libertate și posibilități să fac diverse lucruri și experiențe și fiecare la ce este. Stai ca să condiționezi. Da, depinde. Sunt oameni fericiți și fără bani. Ce faci? Pui condiții? Exact. Dacă începi să pui condiții, nu mai reușești să fii fericit, nu? Minunat, da. Fericirea e, putem să alegem, da, și fericirea în sine. Acum o să vă spun fericirea, în urma studiilor făcute, fericirea este determinată de relațiile din viața noastră. Este în metoda Espere. Recent am terminat metoda Espere, vă recomand. Puteți să lucrați copiii de la 0 la 2 ani care încă nu vorbesc, să lucrați pe traume cu ei. Deci mie asta mi s-a părut genial. Puteți să lucrați pe toate tipurile de relații, dar mie modulul în care am învățat să lucrez cu cei mici
Mi s-a părut genial pentru că nu aveam un tool, nu aveam un instrument practic, teoretic, prin care să se poată face asta. Este metoda lui Jacques Salomé. Poate ați auzit de el, este cel care a venit cu rănile, cele 8 răni. Și apoi a venit Lise Bourbeau și a scris cele 5 răni care nu pot să... Lise Bourbeau a fost de fapt eleva lui. Și a publicat. Foarte tare metoda. Ok. Astfel, prin accesarea, prin conectarea pe frecvența a ceea ce ne dorim. Ori știți, masa din fața noastră și modalitatea prin care noi ne putem conecta este prin vibrație, prin frecvență. Să aducem în viața noastră elemente de frecvențe similare. O să dau tot un exemplu și aș fi vrut pozitiv să fie. Când mergem într-un spațiu și vedem că oamenii aceia nu ne atrag sau vrem să ne facem loc într-un spațiu, poate într-un spațiu cu oameni care au mai mulți bani. Și vedem că totuși primirea este călduroasă la nivel uman, dar parcă nu facem parte dintre ei. Și vrem să facem parte, dar vedem că parcă nu ne primesc sau există o discrepanță acolo. Dar este de această vibrație care este de fapt în interiorul nostru. Și la bază are... percepție. Este o percepție și percepția este proiecție. Da, care vine din subconștient. Da. Că baza este tot în subconștientul nostru. Noi facem modificările, citim 70.000 de cărți și facem modificările. Fă așa, pun-te așa, întoarce-te așa. Și le facem. Și zicem, da, ai rezultat cu unii oameni care nu trăiesc prezent. Dar deja când ajungem cu oameni care trăiesc prezent, imediat ne văd. Că nu mai merge acolo. Acordându-ne la vibrație. Cum se întâmplă? În masaj există partea de presopunctură. Și masiorul imediat, poate sunt oameni care fac masaj, simte imediat punctele și zice, uite, vezi că aici e o situație pe nu știu ce, vezi că aici ai de rezolvat nu știu ce, cu mama, cu tata, cu fratele. Corpul imediat arată. Și arată tot din subconștient. Masajul este o formă de a accesa subconștientul, de a vedea ce se află în subconștient. Dar nu masaj de relaxare, cu un terapeut care înțelege punctele sau meridianele și poate sesiza ce este acolo. Și ne oferă un hint unde anume către ce să ne îndreptăm. Am observat că după 2 ani de zile, cumva din psihosomatică este asta, cam iese pe corp. Poate să iasă mult mai repede, dar până la 2 ani de zile, dacă nu rezolvăm o chestie, ea iese cumva în fizicul nostru. Pe fața noastră se vede. Ne place cu tare sau nu ne place cu tare? Sau creierul știe deja să presupună, uite, omul arată așa, cred că e nu știu cum. Reușește să determine. Masajul este o formă de a vedea ce se întâmplă acolo. O altă modalitate prin care putem accesa. Rugăciunea. Cum spunea Marin. Rugăciunea este o modalitate prin care se poate accesa ce este în subconștient. Pentru că mintea se eliberează, mintea se conectează pe o frecvență mai înaltă decât sine. Și în momentul în care face asta, când apare ceva de frecvență mai joasă, imediat este sesizabil. Mi s-a părut cel mai rapid și mai transformațional mod de a sesiza ce nu face parte din... Acum, mulțumesc, real, secretul este rugăciunea. Că toți cei mai mari înțelepți, sfinți sau cei care au reușit să lucreze, au folosit rugăciunea. Că rugăciunea inimii, că au devenit ei rugători. Asta ne spune că când ne îndreptăm cu mintea către o frecvență mai înaltă, se acordează și corpul nostru. Cum sunteți? Foarte bine. E ok cu rugăciunea, dar când vorbim despre minte este doar primul aspect. Al doilea aspect care este
chiar mai important decât primul, este să nu rămâi în mintea ta, ci să și exprimi rugăciunea, să rostești, să vorbești lucrurile, să le spui cu voce tare, clar și conștient de afirmațiile pe care le faci, pentru că în cuvânt există conținut. Cuvântul este o sămânță și în cuvânt există imaginea lucrului despre care tu te rogi. În momentul în care tu vorbești anumite lucruri sau le proclami, afirmi lucrurile în rugăciune, le dai prima formă de manifestare. Practic, ai împuternicit acel cuvânt ca să pornească și să elibereze energia de transformare care să producă mișcarea și să intre în manifestare fizică lucrurile pentru care te-ai rugat. Da. Din neființă în ființă. Da. Mulțumim. Dragii mei, sunt foarte sincer cu voi. Știu că se filmează. De când am început am mintea goală. Eu de aceea vă mai întreb din când în când. E gol. Acum chiar vorbim între noi. E gol. Deci caut să... foarte frumos ce spui, Marin, da. Și mă uitam să leg și n-am ce urmează să zic. N-am avut nici mai devreme ce urmează să zic. E gol. Adică empty. Văd cum aș vrea să mă duc către ceva și nu mă duc către nimic. Exact așa, când am început, am zis ok, să încep. Și nu știam ce încep. Și am mai întrebat, am mai verificat cu voi și mă iertați acum, dar mai verific cu voi din când în când. Dacă e multă informație și îmi dau seama că nu vreau să vă spun ce știu. Pentru că activez mințile. Dacă vă spun din ce știu, pun în funcțiune mintea conștientă. Și asta înseamnă că îndepărtez de către accesul spre subconștient. A vorbi despre subconștient este inclusiv asumarea despre a vorbi în subiectul ăsta e un pic altfel decât de a vorbi despre celelalte subiecte. Și mulțumim Domnului că ne-a învățat să ne rugăm sau ne-a dat posibilitatea asta. Exact. Și să putem să folosim cuvântul. Dar până acolo și cugetul nostru, dacă îl trimitem către o frecvență înaltă și rămânem acolo permanent, și rămânem acolo, rămânem în frecvența aceea, tot ce vine e ca un fel de bruiaj. Tot ce vine de aici e un fel de bruiaj și putem să sesizăm. Modalitatea prin care sesizăm și imediat, Vasile, te voi ruga pe tine să preiei pe partea de convingeri. Da. În momentul în care suntem către o conștiință supremă, către o frecvență mai înaltă, către frecvența creatoare, ceea ce vine și nu este în aliniament este ca un fel de bruiaj. Și astfel vedem și programele subconștiente. Că ele apar din noi. Vin ca niște tendințe, ca niște ticuri, am zice. Vine și trec din subconștient în conștient să facă ceva. Dar noi dacă avem conștientul acolo, nu mai pot accesa conștientul, pentru că e ocupat. E ca și cum ai un singur canal de transmisie și ele vor să intre pe canalul ăla, dar tu ești deja conectat și tu nu permiți. Știți? Și dacă tot vorbim un pic de rugăciune, să fii cu mintea acolo când o spui. Să fii conectat. Să nu vorbească gura. E ca și cum intră iar pilot automat, pune gura și mintea începe și își vede de treaba ei. Deci, când conectăm cugetul acolo, gura nu mai poate să mai facă ce vrea. Dar dacă mintea nu e conectată acolo, gura o să înceapă să facă. Eu sper că înțelegeți nuanța aici. Am să dezvolt eu un pic aici. Te rog, mai. Atunci când vine vorba de rugăciune, așa cum ai spus tu, există posibilitatea ca să te rogi din mintea ta și atunci nu o să produci niciun rezultat, pentru că o să fie pur și simplu o rugăciune intelectuală care nu are suportul spiritual, este doar din analiza ta mentală și din logica ta, din simțurile tale raționale. Și există o rugăciune, dă-mi voie să termin, dă-mi voie, te rog, și există rugăciunea
în care reușești să te conectezi cu Duhul tău și în momentul ăla, când începi să te rogi, mintea ta ajunge ca să fie chiar surprinsă de ceea ce te auzi tu pe tine spunând, pentru că sunt lucruri pe care nu le-ai plănuit și ele vin dinăuntru tău, din conexia ta cu Dumnezeu legată de subiectul respectiv sau chiar mai mult decât atât, este o conducere spirituală pe care Dumnezeu ți-o dă ca să poți să parcurgi anumiți pași și să înaintezi în tărâm spiritual pentru a ajunge în punctul în care anumite aspecte să fie schimbate și rezolvate în viața ta. Deci sunt două aspecte. Este rugăciunea care vine din inimă și rugăciunea care vine din cap. Omul este o ființă spirituală în primul rând, are suflet, care înseamnă intelect, voință și sentiment, și locuiește în trup. Noi, cu trupul nostru, intrăm în contact cu lumea exterioară prin simțurile noastre fizice, prin tărâmul mental. Putem să facem analize și avem un laborator unde vin informațiile pe 5 bulevarde senzoriale și noi încă suntem la subconștient, dacă mă ierți, Marin, ca să nu ne îndepărtăm de subiectul acestei serii. Okay. Adică să vorbim din prisma subiectului serii. Da. Și partea spirituală, unde atunci când reușești să conștientizezi lucrul ăsta, poți ca să controlezi lucrurile și subconștientul tău ajunge ca să îți ofere ghidajul de care ai nevoie. Practic este o conducere interioară, spirituală, pe care unii o numesc intuiție, alții o numesc percepție, alții spun, li se pare potrivit că... Și atunci așa deciziile. Poftim? Inspirație. Da, inspirație. Deci pur și simplu deja este o lumină interioară, este un ghidaj interior unde nu mergi condus senzorial, mergi condus de omul interior, omul ascuns al inimii. Atât am să zic. Minunat, exact. Minunat. Mulțumim, foarte valoros. Da. Deci astfel, rugăciunea este... Dacă vrei să-l pui pe Vasile, te rog, Ernest? Da. Astfel, rugăciunea se încadrează și ea la o modalitate prin care putem să sesizăm. Iar apoi ies convingerile sau în viața noastră reușim să vedem convingerile sau afirmații, cum spunea Marin în prima parte, care este o convingere. Spunea că nu are cum decât dacă este o convingere. Din formularea ei este o convingere, că cum lucrează Doamne, Doamne, nu știm. Deci este posibil să lucreze indiferent. Să spunem că doar acolo, și mă ierți că îți spuneam, Marin, doar acolo nu puteam să fiu de acord pentru că i-aș fi luat posibilitatea de orice Creatorului. Printr-o convingere. Și n-am. Astfel, vedem că în viața noastră apar convingeri și spunem lucrurile și ajungem să facem afirmații cu toată ființa noastră. Pentru că noi le-am experimentat până în prezent așa și n-a venit nimeni să ni le scuture. Să zică, uite ce acolo. Ai să fii surprins, dar și Dumnezeu este limitat. Și acum o să fac o afirmație care s-ar putea să te șocheze. Când Iisus umbla pe pământ, spune că El nu a putut să facă multe semne și minuni în orașul lui natal din cauza necredinței lor. Nu spune că nu a vrut, spune că nu a putut. Așa este. Asta înseamnă că există anumite aspecte în viața noastră în care Dumnezeu nu poate să intervină pentru că nu o să treacă peste voința noastră. Pentru că ceea ce se întâmplă în viața noastră este în concordanță cu ceea ce noi credem și ceea ce noi afirmăm. Dacă noi nu ne aliniem la ceea ce spune El în cuvântul Lui, atunci nu putem ca să fim în unitate și nu rezonăm cu răspunsul pe care El deja îl are pregătit pentru noi. Așa este. Și mulțumim Domnului că avem cuvântul și îl putem utiliza. Mulțumim. Dragă Vasile. Da. În partea de convingeri. Cum vezi tu cum vezi tu? Poți să te rog să ne spui tu, din perspectiva convingerii sau din perspectiva ta, de fapt. Da. Convingerile sunt niște limite care ni le creăm noi în minte, care de fapt nu există. Ca să vă dau 2 exemple, unul ar fi soarele răsare.
așa credem noi. Dar soarele nu răsare niciodată. Pământul se învârtește în jurul soarelui, se schimbă poziția și se învârte în jurul axei sale. Și în funcție de rotația lui, se poziționează în zi, noapte, anotimpuri și așa mai departe. Sau cerul este albastru. Cerul nu există, este aer și noi îl vedem albastru în funcție de lumină, de poluare, de alți factori care se întâmplă din punct de vedere atmosferic. Astea sunt convingeri limitative care noi le credem în mintea noastră, pentru că așa ne-au fost împrumutate de la părinți, bunici, străbunici, alți oameni și așa mai departe. Mai sunt alte convingeri limitative care ni le-au imprimat părinții în subconștient, că tot vorbim de subconștient, când eram mici. Nu ești bun de nimic, nu o să te descurci, nu o să faci bani, nu? Și așa mai departe. Sau, când creștem, ne spun anumiți prieteni, nu poți să faci cu tare și cu tare lucruri, nu ești în stare. Sau tu mai spui, avem și sabotorii care spun că nu merit lucrul ăsta sau nu pot să fac sau este greu. Astea toate sunt convingeri limitative care le creăm noi în mintea noastră, care de fapt nu există. În NLP există un exercițiu cu 9 puncte care formează un pătrat și ne pune să unim cele 9 puncte din 3 linii fără să luăm pixul sau creionul de pe hârtie. Puteți să-l faceți, nu o să-l facem acum și o să vedeți că se poate, chiar dacă inițial noi credem că nu se poate. Mintea noastră creează de fapt forme, modele, scheme mentale care nu există în realitate, pentru că noi ne-am obișnuit să gândim în anumite scheme și nu ieșim din ele atunci când este nevoie. Și aici facem o analogie cu pătratul. Putem să gândim în afara pătratului. Putem să gândim că putem să facem anumite lucruri, să ne schimbăm aceste convingeri limitative. Și ce vreau să vă zic, că acolo unde ne concentrăm noi și avem focus, în acea direcție se duce și mintea noastră. Ca și atunci când conducem mașina, dacă ne gândim la un copac de pe marginea drumului, o să vedeți că mașina te trage în direcția aia, fără să vrei, inconștient. Pentru că anumite lucruri le facem fără să vrem. Cum ar fi, avem niște gesturi sau niște lucruri. Când te duci la servici, te gândești la altceva, dai telefoane, dar tu, în mintea subconștientă, te duce direct la servici fără să mai știi drumul sau fără să te mai concentrezi la drum. Pentru că tu deja ai înmagazinat în subconștientul tău drumul până la servici sau până la anumiți prieteni sau oameni unde te duci tu și mintea subconștientă lucrează ca și cum nu te mai gândești, nu te mai concentrezi la lucrul respectiv. Mersul pe bicicletă, notul, nu te mai concentrezi. Mergi din subconștient pentru că condusul mașinii, pentru că sunt niște lucruri care s-au format ca niște automatisme în mintea noastră subconștientă. Sau când eram mici, la școală, ni se punea focusul pe greșeli, în loc să ni se pună focusul pe ceea ce facem bine. Și atunci noi credeam că facem lucrurile greșit, în loc să credem că facem lucrurile bine, pentru că focusul mergea pe greșeli. Și acum aș vrea să vă dau un exemplu. Să zicem că sunteți într-un avion în picaj care pierde altitudine și stă să se prăbușească și la un moment dat n-ai decât o mască de oxigen în avion. Ești tu și copilul tău.
cui pui masca prima dată ca să te salvezi sau să-l salvezi și pe copilul tău, nu numai pe tine? Cui pui masca? Avionul? Cum? Potrivit regulilor din avion, ți le pui ție prima dată, îți pui ție masca și pe urmă o pui celui de lângă tine. Corect. Dacă ai spune la cineva care e foarte altruist, ar spune că ești egoist, pentru că nu ai grijă de copil în primul rând. Dar dacă îți pui ție masca, îl salvezi și pe copil și pe tine. Dacă îi pui copilului, tu nu mai poți să conduci avionul, mori și moare și copilul. Astea sunt niște automatisme care, dacă suntem axați pe anumite chestii, fără să ieșim din pătrat, din tiparele noastre, le putem face greșit. Și după aia mai sunt niște lucruri care le facem tot așa din subconștient. De exemplu, asemănarea cu anumite lucruri în viața noastră ar fi următorul test de autocunoaștere. Și am să vă pun 4 întrebări ca să vă cunoașteți mai bine fiecare. Și mi le-am pus și eu. Care este animalul tău preferat și de ce îți place acel animal? Marin știe că le-am mai pus. Și ce nu-ți place la animalul ăla preferat? V-ați pus întrebarea asta vreodată? Eu n-am să intru aici pentru că noi am avut discuția asta, îi las pe participanți. Ceilalți. Altă întrebare ar fi, care este pasărea ta preferată? Și ce îți place la ea? Și ce nu-ți place la pasărea ta preferată? Animalul tău preferat reprezintă cum te vezi tu pe tine și cu ce îți place și cu ce nu-ți place la tine. Asta reprezintă animalul tău preferat. Pasărea preferată reprezintă cum te văd ceilalți oameni pe tine. Deci astea sunt niște automatisme care le avem în mintea subconștientă și care noi le derulăm în fiecare zi. Sau cum vedem un zid. Asta determină cum vedem noi obstacolele din viața noastră. Când închidem ochii și ne imaginăm un zid, dacă îl vedem înalt, gros, așa vedem noi, cu fier, beton, cu ce mai vedem. Asta reprezintă cum vedem noi obstacolele din viața noastră. Dacă îl vedem mic, subțire, înseamnă că vedem obstacole din viața noastră mici, subțiri și ușor de trecut. Cum vedem mare. E un punct de vedere. Nu, așa e, pentru că dacă tu le vezi zidul gros și cu fier beton în el, înseamnă că așa vezi și obstacole. Când îl vezi ca un zid mai subțire și înseamnă că așa vezi și obstacole. Cum vezi marea? De exemplu, când îmi spui acum, imaginează-ți un zid, dar nu spui scopul cu care fac exercițiu, poate mă gândesc, dacă mi-a spus să mă gândesc la un zid, păi să mă gândesc la un zid adevărat. Cum arată un zid adevărat? Păi e așa, e înalt, e gros, e frumos, e nu știu ce, știi? Dar nu neapărat le asociez cu obstacolele din viața ta. Păi nu, cum îți imaginezi tu un zid, înseamnă că mintea ta subconștientă așa vede și obstacolul. Cine zice asta? Nu, uite, nu sunt de acord cu asta. Păi așa zic specialiștii în NLP. Ia să-mi spui mie pe aia care, să-ți cert eu. Așa, Marius Simion ne-a spus asta. Cum vezi tu un zid. Marius Simion? Da. Uite ce. Păi și el a învățat de la alții, a preluat o idee din altă parte. Cred. Da. Uite, stai, hai să ne gândim. Cum ai zis că un câine, uite, vezi cum mi-a venit câinele în care e minte? animalul care îți place, care e pasărea preferată? Așa, și dacă mie, de exemplu, îmi plac câinii, ce înseamnă? Că eu mă văd ca pe un câine sau cum? Mă văd ca pe cineva care ce face? Păi da, dar vezi partea bună a unui câine, că câinele poate să fie și rău să te muște și poate să fie și bun. Să te ajute, să te scape de hoți, să fie un prieten devotat, să
orice lucru are și o parte bună și o Iubitor, parte loial, de pază, de ajutor, de pază, ghidaj. cum îl vezi tu, Înțeles așa ideea. și cu zidul ca obstacole poate să te ajute să fie niște trepte care te ajută să mergi mai departe. Poți să te sui pe el și să treci la următorul nivel. Poți să-l vezi și așa, adică poți să vezi Înseamnă partea că am bună. urcat 3 etaje. Da, și mai e după aia cum vedem marea. Marea reprezintă societatea. Dacă ne vedem la marginea mării, în mare sau cu picioarele în apă doar. Asta reprezintă cum ne integrăm noi în societate și cum socializăm cu ceilalți oameni. Și după aceea vreau să vă mai vorbesc că fiecare dintre noi avem o anumită hartă mentală. Ca să putem comunica, fiecare ne-am făcut anumite automatisme în mintea subconștientă, ne-am determinat anumite limite, ca să le zic așa, în funcție de trăirile, emoțiile, experiențele noastre și ceea ce credem noi că am putea să facem, nu ce putem să facem. Și harta noastră mentală nu este teritoriu, adică poate fi modificată. Dacă ne demolăm credințele limitative din mintea subconștientă, harta mentală poate fi lărgită și atunci poate fi lărgită realitatea noastră. Și atunci nu mai credem în tipare care ni le-am format de-a lungul vieții sau în copilărie. Schimbându-ne harta mentală, ne putem schimba realitatea. Nu întotdeauna ceea ce se întâmplă în mintea noastră sau ceea ce credem sau presupunem noi este și real. Și aici, ca să vă dau un exemplu, noi întotdeauna emitem prejudecăți sau judecăți despre anumiți oameni, dar nu știm exact dacă este așa sau nu este așa. De exemplu, era dat drumul la apă la baie acum vreo 2 zile și eu stau la etajul 9 și vine apă caldă mai greu și i-am spus lui fiul meu, închide apa, că s-a încălzit. Presupuneam, pentru că a stat 10 minute deschisă, dar nu era așa, pentru că apa nu s-a încălzit. Era numai o presupunere în mintea mea și astfel de presupuneri noi facem în fiecare zi și referitor la alți oameni, le punem etichete. De Vasile, dacă îmi permiți, înainte să merg 2 cuvinte. Tu ai spus foarte frumos de hărțile mentale și ca un exemplu de ce este o hartă mentală, cum o vedem în viața noastră. Atunci când începem să vorbim cu cineva, din momentul în care începe să așternă, să exprime cuvintele, modul în care le pune în propoziție, determină modalitatea prin care mintea sa funcționează, modul în care așează elementele pe o masă. Legea spune așa, ce este în micro este și în macro. Da. În orice cadru ai pune să determine o anumită acțiune, acea modalitate, fără să se schimbe informațiile pe care le are, va funcționa la fel, fără nicio altă conștientizare. Și atunci harta mentală o putem determina foarte ușor din câteva minute stând de vorbă cu cineva. Da. Eu vă îmbrățișez cu drag. Trebuie să mai dau vreo 2 telefoane, că de-abia am revenit în București și vă mulțumesc foarte tare pentru seara aceasta. Cu siguranță vom aprofunda și pe zona aia. Super fain toată gașca. O să mă uit la înregistrare apoi să vă văd. Vă mulțumesc mult de tot. Și noi mulțumim, Florin. Mulțumim, Florine, mulțumim. Îmbrățișez. Mulțumim. Da, deci harta mentală nu este realitatea noastră. Toate emoțiile, toate deciziile, toate gândurile noastre le luăm în conformitate cu ce avem pe acea hartă. Noi credem că în funcție de ce am putut să facem până acum, putem face și de acum înainte, dar nu e adevărat. Noi putem să ne dezvoltăm. De exemplu, dacă până acum am câștigat, să zicem, 1000 de euro sau 2000 de euro, credem că ăsta e nivelul nostru, dar nu e adevărat. Dezvoltându-ne abilitățile,
noi suntem creați ca să putem face mult mai mult și să ne depășim în fiecare zi limitele. Dar hărțile noastre mentale sau gândurile noastre limitative nu ne lasă. De aceea o să vorbim în continuare cum scăpăm de ele. Ce pot să vă mai spun? Că rolul hărții este doar orientativ, să ne orienteze în anumite domenii de viață, de cuplu, de profesie, de finanțe. Dacă harta mentală a mea este bună, înseamnă că am rezultatele care le doresc. Dacă nu e bună, înseamnă că trebuie să schimb ceva, ca la un GPS. Dacă vreau să ajung într-o anumită direcție și văd că mă duce pe rute ocolitoare, schimb direcția. Așa și cu harta mentală. Dacă văd că eu vreau un anumit obiectiv și nu reușesc să îl ating, trebuie să schimb ceva la harta mea mentală. Și atunci, cum pot să schimb? În primul rând, trebuie să am o intenție că vreau să schimb. Să fiu eu în interiorul meu conștient că ceva nu merge bine și să vreau să schimb. Adică primul pas este conștientizarea și după aceea vine schimbarea. Și al doilea pas este să fiu deschis către schimbare și să nu ignor orice informație sau orice gând sau vibrație vine din exterior care mă ajută ca eu să mă schimb. Nu spun, lasă-mă, domne, în pace că eu știu mai bine ca tine sau lasă-mă, domne, că eu sunt destul de deștept sau de bun și nu mai am nevoie de nimic. Nu. Trebuie să fim deschiși către schimbare, către învățare tot timpul. Să fim flexibili. Flexibilitatea înseamnă sănătate mentală. Rigiditatea este periculoasă. Să nu credem niciodată că harta noastră este perfectă. Și să nu judecăm oamenii care îi vedem că au anumite comportamente, pentru că nu știm prin ce răni au trecut, ce traume, ce educație, ce trecut au avut sau ce probleme au avut în viața lor, pentru că noi toți suntem diferiți. Niciunul nu este la fel ca celălalt. Când vrem să schimbăm aceste credințe limitative, în primul rând trebuie să înlocuim gândul ăla că nu pot cu pot să fac lucrul ăsta. Orice gând pozitiv doboară orice gând negativ de care îl avem despre lucrul respectiv. Dacă zice cineva, nu poți să mergi pe bicicletă, tu tot timpul trebuie să te concentrezi cum poți. Întotdeauna când punem conjuncția nu în fața unui cuvânt, noi ne imaginăm, nu există în mintea noastră subconștientă. Când zici, nu-mi place lămâia, tu te gândești deja la lămâie. Adică să nu folosim niciodată afirmații care încep cu nu în față, pentru că mintea subconștientă preia cealaltă parte a frazei sau a mesajului. Să nu zici, nu pot să fac asta, pentru că mintea subconștientă preia lucrul ăsta. Să zici, pot să fac asta, sau să nu zici, nu mă vindec, sau să zici, sunt sănătos. Pentru că afirmațiile care preiau informația corectă sunt cele care sunt pozitive și nu au niciodată conjuncția nu în față. Ce vreau să vă mai spun, că întotdeauna gândim în percepții, ceea ce percepem cu mintea subconștientă, nu în realitate. Realitatea e alta, dar noi cu mintea subconștientă percepem altceva.
Cum schimbăm aceste credințe limitative? În primul rând, trebuie să schimbăm emoția, pentru că în orice gând care nu este legat de o emoție, de exemplu, când vrei să îți cumperi o casă sau o mașină, trebuie să te gândești la plăcerea de a o conduce sau plăcerea de a locui în casa respectivă. Deci, întotdeauna, emoția este cea care determină schimbarea gândului sau schimbarea intenției care este în spatele gândului. Nu poți să zici îl iubesc pe cutărică, dar tu să te gândești cu ură sau cu dispreț la el. Sau nu poți să zici l-am iertat pe cutărică că mi-a făcut nu știu ce, dar eu în mintea subconștientă să mă gândesc la rana care mi-a făcut-o. Deci, întotdeauna să ne gândim la partea pozitivă a relației sau la emoția pozitivă, ca să putem schimba gândurile din mintea subconștientă. Schimbăm argumentele și atunci schimbăm și informațiile care se potrivesc pe decizia emoțională. Și schimbăm intenția care este în spatele gândului, pentru că atunci când ne vin gânduri în minte, avem anumite intenții. Și intențiile, dacă sunt pozitive, gândurile sunt pozitive, emoțiile sunt pozitive și acțiunile sunt pozitive. Deci, înaintea unui gând este o intenție. Și ca să vă dau un exemplu, vreau să schimb limitarea nu am bani, cum zicea, mi-a zis cineva într-un curs mai de mult. Trebuie să spui nu am bani deocamdată sau banii mei sunt pe drum sau nu au venit încă. Să folosești acest lucru. Exact, banii vin. Banii vin, ceva ca o intenție care urmează să vină. Și întotdeauna să te gândești când spui că să-ți mărești venitul, să nu te gândești la cheltuieli, să te concentrezi pe venituri. Eu am un prieten care s-a îmbolnăvit acum, dar înainte făcea foarte mulți bani și mi-a spus că el niciodată nu se gândea la câți bani cheltuie, se gândea la câți bani să producă. Deci întotdeauna să te gândești pe partea pozitivă a lucrului și pe partea care îți aduce rezultate, să te concentrezi pe lucrurile care îți aduc ceea ce îți dorești. Dacă te concentrezi, atragi în mintea ta și în subconștientul tău, atragi lucrurile care tu, chiar dacă spui că fac bani, dar te gândești că n-ai bani, că nu ți-ai plătit chiria, că nu ți-ai plătit ratele, că nu ți-ai plătit nu știu ce, atragi prin mintea ta subconștientă, prin gândurile tale, atragi aceste lucruri și chiar nu o să ai, dar tu întotdeauna trebuie să gândești în soluții, că vin banii, că faci afaceri, că vin clienți, că vin lucruri pozitive în viața ta, vin oameni, vin resurse și atunci atragi lucrurile respective. Nu neapărat că le atragi. Cumva mintea ta caută soluțiile alea încât să-ți confirme ceea ce tu spui, convingerea pe care tu o ai mai degrabă decât faptul că le atragi. Da, mintea ta începe să se alinieze cu vibrația exact. Cu ceea ce crezi tu și cu convingerea pe care tu o ai, pentru că ea trebuie să facă ce spui tu, nu? Eu sunt slab și atunci vei fi slab, pentru că mintea ta va căuta să nu te contrazică. Să găsească soluțiile ca să-ți demonstreze că așa este cum spui tu. Pentru că ăla e adevărul tău. Da, să nu zici slab, că slab are o conotație negativă. Mai bine zici pierde în greutate. Mai bine zici vreau să pierd în greutate. Vreau să pierd kilograme. Că dacă slab, să înțelege slab la ce? La fizic, caracter, la emoțional, mental. Ce vreau eu să subliniez este că mecanismul după care funcționează mintea. Asta vreau să spun. Da. Ce pot să vă mai zic? În NLP, creierul e format din 3 părți. Creierul reptilian, care este cel care
e bazat pe emoții și atunci când intri în contact cu cineva, creierul reptilian îți dă senzația că e prieten sau nu e prieten, e simpatic sau e antipatic și poți să te conectezi cu creierul lui în primele secunde de comunicare cu cineva prin creierul reptilian, după aia cu creierul mamifer, ajungi la să empatizezi cu celălalt și prin neocortex este creierul rațional, care după ne face conștienți de relația care o avem cu celălalt. Și prima dată noi comunicăm cu creierul reptilian, dar și aceste lucruri de comunicare se pot îmbunătăți dacă tu ești deschis și chiar dacă este o persoană care ți se pare agresivă la prima întâlnire sau când deschide gura, poți să fii pașnic și să intri într-o relație bună cu el. Dar dacă tu ești și tu agresiv, nu e bine. Deci putem să ne schimbăm în funcție de ceea ce gândim și de emoțiile care le emitem. Și ceea ce e mai important, cum vorbea și Florin mai devreme, de ceea ce gândim în subconștientul nostru despre persoana respectivă. Dacă ne începem să-l judecăm că e așa și așa, la nivel subtil persoana ne simte și o să comunice cu noi la nivelul acela. A fost un film cu Leonardo DiCaprio, Inception, care toate lucrurile se petreceau în mintea ta și ați văzut cum atrăgea anumite lucruri în mintea lui. Incepția. Ați văzut filmul? Da, mi-amintesc ceva, Da. dacă am vag. Da, mi-amintesc un pic. Da, deci tot ceea ce gândim se înmagazinează în subconștientul nostru. Prima dată trec prin mintea conștientă și ajung în mintea subconștientă dacă repetăm un gând. Un gând negativ niciodată să nu lăsăm să facă garaj în mintea noastră, adică să locuim întotdeauna cu un gând pozitiv, să nu lăsăm, pentru că gândul ăla negativ poate să ne macine și la un moment dat atrage și se întâmplă lucrurile. Ca să vă dau un exemplu. În perioada de COVID, multe lucruri erau forțate, umflate cu pompa și minciuni sfruntate, ca să le zic așa. Și te întâlneai cu cineva și începea să vorbească, uite, și ăla a avut COVID, și ăla a avut COVID, și ăla a murit de COVID, și ăla s-a îmbolnăvit. Dacă tu stăteai și dădeai crezare la toate informațiile astea și le băgai în mintea subconștientă, la un moment dat atrăgeai boala către tine. Dar dacă tu le respingeai și spuneai, sunt sănătos, de mine nu se lipește nimic, am un organism foarte imun și așa mai departe și nu se lipește boala de mine și sunt perfect sănătos, atunci tu respingi. Dar dacă tu le dai crezare gândurile astea și te gândeai noaptea și nu știu ce, intră în mintea subconștientă și atragi. Deci să nu lăsăm să facă garaj în mintea noastră la niciun gând negativ. Așa, și în încheiere, ce pot să vă mai zic, că întotdeauna în mintea noastră putem să înlocuim orice gând negativ, orice emoție negativă cu una pozitivă, prin schimbarea percepției pe care o avem asupra gândului și asupra lucrului respectiv. Și ca să vă dau un exemplu, când mă gândesc nu pot să conduc mașina sau nu pot să merg pe bicicletă, să mă vizualizez, să mă văd mergând pe bicicletă sau conducând mașina sau făcând lucrul respectiv. Și când mă vizualizez de mai multe ori, ochii închiși, intru în starea teta, conducând mașina sau
mergând pe bicicletă sau făcând un anumit lucru, atunci mintea subconștientă le preia și atragem chestia respectivă și la un moment dat chiar o să o facem. Și întotdeauna ceea ce determină să schimbăm gândurile, pe lângă intenție, gânduri și emoții, este să ne antrenăm foarte puternic spiritul. Pentru că atunci când avem un spirit foarte puternic, foarte înalt, spiritul atrage la rândul lui gândurile, emoțiile, lucrurile care o să le facem. Adică să trăim pe o vibrație înaltă. Și cum facem asta? Ca să trăim la o vibrație înaltă. Prin rugăciune, prin ascultarea de video motivaționale sau speech-uri emoționale, prin ascultarea de muzică cu vibrație înaltă, muzică clasică, prin să facem lucruri care ne fac fericiți, ce vă face pe voi fericiți? Să vă duceți să faceți sport, să ajutați pe cineva, să dăruiți cuiva ceva, să faceți o meditație, să aveți succes sau să vă răsplătiți. Iulia, că nu știu cum să zică. Te rog, Iulia. Da. Am zis că prin meditație Da. se poate ridica foarte mult vibrație. Da. Și să trăim tot timpul pe vibrație cât mai înaltă. Pentru că creierul nostru secretă dopamină când facem acțiuni care îi produc plăcere și atunci când creăm vibrații înalte și mintea subconștientă este pe o vibrație înaltă, atunci putem schimba toate gândurile negative din mintea noastră. Chiar dacă vi se pare, pe lângă rugăciune și afirmațiile care le facem, putem să... De recunoștință. Da, Prin recunoștință, prin vizualizare. Vizualizare, prin mulțumire și prin afirmații pozitive, care să le facem dimineața când ne trezim și seara înainte de culcare. Pentru că între starea de treaz și starea de somn există o stare în care mintea subconștientă înmagazinează foarte mult și dacă atunci folosim afirmații pozitive, rugăciune, meditație, gânduri pozitive, vizualizări, astea se imaginează mintea subconștientă și distrug gândurile negative și gândurile, hărțile mentale greșite din mintea noastră și la un moment dat se schimbă subconștientul nostru. Cam atât am avut să vă spun. Pentru seara asta. Mulțumim pentru împărtășire. Mulțumim, Vasile. Mulțumesc și eu. Cred că am fost de folos, așa, cu ce am mai studiat eu, ce am mai învățat. Aveți întrebări la ce v-am spus până acum? Ai spus că creierul secretă dopamină când faci ceva ce îți place. Da. Și pe vibrația înaltă ai spus că schimbi lucruri în viața ta. Cum? Da. Deci ai vibrația înaltă, creierul a secretat dopamină pentru că ai făcut ceva ce îți place, de exemplu, ai fost la sală sau mai știu eu ce. Da. Și ai spus așa că acolo schimbi lucruri. Cum le schimbi? Te vizualizezi deja că ești acolo și te duci în viitor cu mintea. Cu chestia asta mă preocup acum, cu faptul că gândurile sau emoțiile au un câmp electromagnetic și că există un magnetism care se generează în jurul fiecărui gând care creează anumite imagini. Este un tip pe nume Joe Dispenza. Da, știu. E doctor și îl ascult deja de câteva luni. Îl ascult să văd cum funcționează chestia asta. Și acum încercam să înțeleg cum se face treaba asta cu vizualizarea ca să te vezi acolo sau
Cum faci ca după ce ți-ai imaginat o chestie, ai vizualizat-o, să rămâi în starea aia ca să vizualizezi pentru mai multă perioadă, ca să poți să experimentezi emoția respectivă și să ai câmpul ăla energetic în jurul tău care să se conecteze sau să atragă lucrurile care se potrivesc cu imaginea pe care tu ai vizualizat-o. Păi repezi procesul. Dacă Repezi până se magazinează. Ești în tranzit, mergi dintr-un loc într-altul. Cum faci să menții emoția? Cum faci să menții starea aia? E clar că te întorci din nou și din nou când ai timp și când ești liniștit, dar nu când ești în condițiile tale. Te gândești la ea și când prin gând secretă creierul dopamină și automat trăiești și emoția. Îți amintești emoția da. Plăcerea, trăirea, da, starea. Starea de intensitate. Eu vorbesc de, ok, ai văzut-o și să rămâi acolo, să o menții. Deci Joe Dispenza vorbește despre a menține starea aia. Hai că uneori ajungi ca să o menții săptămâni. Da, în cartea Antrenează-ți creierul. Eu am și am citit-o. Acolo explică toate lucrurile astea. Antrenează-ți creierul? Antrenează-ți creierul. În acea carte este o carte foarte groasă. Acolo el explică toate aceste lucruri. Despre creier. În general, tot. Eu n-am reușit. Bine, am citit și eu Joe Dispenza și despre obiceiurile nocive și antrenează creierul, însă, după cum spui tu, n-am reușit să ajung să mențin starea aceea de emoție intensă. Că asta e interesant. Aș fi fost un al doilea Joe Dispenza, îți dai seama. Da. Foarte mare putere. La lucrurile astea. Gândești. Eu cred că te gândești și prin gând creierul se uită și atragi și emoția. Trebuie să exersezi lucrurile astea. Să te antrenezi, exact, să te antrenezi emoția de atâtea ori încât să devină o stare naturală, practic, să devină starea ta de a fi, starea aceea. Adică spune mereu să ajungi într-o stare nouă, să devii persoana care te gândești că vrei să fii. Exersând mereu lucrul ăsta, probabil că la un moment dat reușești să rămâi în starea respectivă. Probabil că faci asta timp de 21 de zile ca să-ți intre în... 21 de zile intră în subconștient. E puțin, pentru că durează mult mai mult. Eu am o tehnică care se numește 7 zile la rând. O știu tot dintr-o carte, în care trebuie să nu mă enervez. Să încerc să nu mă enervez deloc timp de 7 zile. Am observat că de când am făcut această tehnică, cred că am avut vreo, 6 săptămâni în care am tot repetat-o, pentru că nu am reușit timp de o săptămână să nu mă enervez deloc. Wow. Și este foarte practică cum se zice? O împărtășesc celorlalți care... Pentru că este foarte practică, la fel fac cu aceeași tehnică să nu te mai plângi. Încearcă pentru o săptămână, timp de o săptămână, să nu te mai plângi de absolut nimic din viața ta. La fel nu ai să reușești, pentru faptul că tot timpul îți vin aceste gânduri rele, tot timpul este o practică foarte, E o ispită să cârtești și să te plângi. Da. Să nu mai înjuri, la fel, să nu mai gândești rău, să nu mai faci anumite acțiuni care... Și ai să vezi că o să stea mult mai mult pentru faptul că nu reușești din prima să... Da. Și eu îmi întâlnesc în fiecare zi și important este după acele 7 zile. Dacă nu ai reușit să duci 7 zile la rând, să începi de la capăt, din ziua în care nu ai reușit. Zile în care reușesc, eu mi le semnesc cu X de obicei. În zilele în care zilele sunt consecutive? Trebuie să fie una după alta? Da, consecutive. Este o tehnică foarte puternică. Eu cred că în loc să te gândești, nu mă mai supăr, sau nu te mai superi la modul general sau nu te mai superi pe oameni? Nu, în general, pe nimic. Nici pe tine, nici pe ceilalți, nici pe absolut nimeni. Sau cu judecata poate fi la fel. Pentru foarte multe. Da, poate să fie nu te mai superi pe oameni sau nu te mai superi de ce ai făcut tu sau ce au făcut alții. Fiecare zi în armonie cu mine. Nici de ce faci tu, nici de ce fac ceilalți. Absolut nimic. Pe absolut nimic. Nu te mai superi pur și simplu. Să încerci să nu mai ai acele momente. Da, eu aș spune
iubesc necondiționat pe toată lumea, indiferent ce se întâmplă. Aș face pe partea pozitivă, m-aș concentra, pe iubire decât pe supărare sau pe pace. Da, Sau eu sunt tot timpul în pace. M-aș concentra, m-aș simți tot timpul în pace. Și indiferent ce-ți fac ceilalți, să stai tot timpul în pace. Stai unul ca la mașină, zici, Domnul să te binecuvânteze, fiți multă sănătate, multă binecuvântare. Adică să emani tot timpul... Da, e normal să te afecteze. Doar că nu trebuie să reacționezi în felul acela. Ce? Este normal să te afecteze, dar dacă nu să te antenezi mintea și spiritul, da. Pentru că e normal că nimeni nu-și dorește să-i fie lovită mașina în trafic. Doar că nu trebuie să mai vedem totul ca pe o tragedie atât de mare. Ok, se poate întâmpla. Să știi că mie mi-a lovit bara de la mașină în spate, în parcare, și am gândit ca o chestie pozitivă. Și m-am împrietenit cu persoana respectivă care mi-a lovit mașina, m-am împrietenit, am rămas prieteni și mi-a dat și bani să-mi vopsez mașina, să-mi vopsez bara. Da, pentru că dacă nu gândim negativ, nu atragem. Și partea avantajoasă era că bara mea tocmai căutam cu mintea un motiv ca să vopsesc, pentru că ea fusese zgâriată înainte de către mine și zgârietura aia căutam un motiv ca să vopsesc și tocmai m-a lovit cineva și mi-a dat și bani. A fost foarte mulțumită că n-am mai ies la poliție, că... Da. Dovadă că legea acționează. Da, și spune că noi nu trebuie să... Nu contează ce ni se întâmplă, cum reacționăm la ce se întâmplă. Da, și... pentru că poți să anulezi anumite chestii, nu poți să anulezi dar poți să controlezi reacția de după. Exact, reacția. Cum a fost atunci la World Trade Center, că unul n-a putut să se trezească, unul nu i-a pornit mașina și prima te gândești negativ, bă, nu mi-a pornit mașina, dar de fapt el asta i-a salvat viața. I-a salvat viața, că dacă îi pornea mașina și ajungea la World Trade Center, murea. Și alte lucruri. E o chestie care circula pe internet. Uneori universul ne protejează foarte mult. Așa este. Noi trebuie să mă retrag, încă sunt în birou și trebuie să iau către casă. Și eu trebuie să mă retrag. Hai să închidem aici, că eu zic că este... Ne mai vedem, da? Da, ne mai vedem. Mulțumesc mult pentru felul în care ați reacționat și am comunicat și ne mai vedem. Joia eu am un curs dincolo de succes, Marin știe. Mai am încă un curs, o să încep cele 15 legi ale dezvoltării personale a lui John Maxwell. Ați auzit de cele 15 legi ale dezvoltării personale? Tu ce crezi? Tu ce crezi? Am auzit sau nu? Eu cred că ați auzit, dar nu știu dacă l-ați făcut. Este un curs după cartea care a avut cel mai mare succes al lui John Maxwell, cele 15 legi ale dezvoltării personale. Ok. Vă doresc o seară minunată și să ne revedem. Eu la fel. Rugămintea către Mirela dacă imaginea din spate este un poster sau e salonul ei. E noul meu birou. Serios? Sigur. Super, frumos. Felicitări. O seară minunată vă doresc. Seară frumoasă să aveți cu toți. Numai bine. Da, seara frumoasă. Sănătate, Doamne ajută, numai bine. Mulțumesc, sănătate tuturor. La revedere.